Natura cu surgia Fecioarei face ca luna în acest semn astrologic să fie mofturoasă și foarte critic în fața imperfecțiunilor. Acesta poate fi un lucru minunat dacă ești organizator de evenimente, lucrezi în sectorul sănătății, igienii sau auditului. Oriunde te afli, darul tău de organizator este folositor pentru a te asigura că totul funcționează perfect. Fecioara este un semn de pământ, astfel afinitatea ta față de mama natură și corp are o calitate vindecătoare. Înțelegi cum funcționează ciclurile naturale, componentele pământului și complexitatea organismului. Fecioara este o albinuță mereu ocupată, astfel că având luna în această zodie, îți place să le fii de folos altora. Respecti conceptele de serviciu și ajutor, ceea ce intră în antiteză cu cele de ego și elogiu. Poți fi foarte altruistă în a le da altora. Alegi de colo-colo pentru a duce la un bun sfârșit toate acele sarcini micuțe care fac lumea sau casa ta să se învârte. Cu toate acestea, tipul tău de atașament poate fi unul destul de anxios. Emoțiile nu sunt punctul tău forte, preferi mai degrabă să analizezi ceea ce se întâmplă. Ai o capacitate ridicată de discernământ, ceea ce te poate face perfecționist și critic, dar îți displace orice formă de autogratificare. Cei din jurul tău sunt atrași de capacitatea ta de a menține calitatea la cote înalte și de răspunsurile blânde, discrete și clare pe care le oferi. Asta când nu te îngrijorezi că lucrurile ar putea merge prost, lucru care se întâmplă destul de des.